Anul 2020 a fost un an cu totul și cu totul special. Și este încă un an și cu totul special. Este un an în care am învățat multe, am avut multe provocări, am trecut printr-o diversitate de stări, dar cel mai important lucru, am reușit să luăm cele mai bune decizii. Eu cred că asemenea situații pun în valoare calitatea colectivului și profesionalismul oamenilor care ne înconjoară. Am învățat foarte multe lucruri, am constatat foarte multe lucruri, am descoperit foarte multe lucruri. Cred că cea mai mare descoperire a fost aceea că am avut și am șansa în continuare să lucrez într-un colectiv de oameni profesioniști. Să lucrez într-un colectiv de oameni în care rațiunea, luciditatea a învins frica, dezinformarea și, să spunem, deciziile pe moment, cu decizii gândite bine, decizii perfect adaptate la situațiile date și decizii care au produs efecte favorabile.